Salut și bine ați venit la un nou episod de The Hunter Call of the Wild. Nu uitați să apăsați acel butonaș de like ca să continuăm cu această serie, să strângem și noi acolo multe, multe like-uri. Haideți să vedem ce putem face în acest episod. Vreau să vă spun o chestie. Am luat o salvare de pe internet cu mai mult, cu toate armele, cu mai multe chestii, cu bani mulți, cu XP mult, pentru că vreau să ne distrăm. Adică nu mai vreau să stau să fac eu tot progresul cum l-am făcut acum ceva timp, vreau să stăm să ne distrăm cu armele astea bune, să vânăm, să explorăm, adică ne chinuim foarte mult cu acea armă, aveam arma aia default de nădă jocul, ne chinuim foarte mult și am luat o salvare cu toate armele, să vânăm mai ușor, știți? Și acum, bun, acum voi era un arc, mamă ce tună afară și ce, o să înceapă furtuna, am să iau arcul ăsta cel mai puternic, nu? O se pare că-l avem. Asta. 45.000. Bun. Haideți să mergem acum să vânăm ceva, nu știu. Uită puțin pe hartă. Uitați ce avem noi în inventar, vedeți? Masterele avem noi în inventar. You know, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now. I'll send the coordinates. Ok, asta este. Nu, trebuie să văd neapărat cum i-a făcut inventarul, că, sincer, nu știu. La Weapon, nu. Rifles. Quick Access. Range Master TT8, asta e cea mai bună armă din joc, din câte am înțeles eu. Am să pun ăsta, vreau să-l pun aici. Pe 2. Ok, avem tot ce ne trebuie. Să-l punem așa pe 2. Avem și un binoclu mișto. Fii că auziți și voi cum tună afară. O, câtă gălăgie fac dacă ar trebui să înceapă ploaia să ne mai audă animalele chiar așa de tare când ce asta. Vedem ce este acolo. Sincer, nici eu nu știu ce este acolo. Nu văd, n-am mai văzut acest semn. Adică l-am mai văzut, dar nu mai știu ce era. Na. Și un animal. Ce e acolo? Nu, nu este niciun animal. Dar probabil că... Ah, cred că știu, este zona în care... White-tailed deer are often slightly bigger than the black-tail, but they're Mamă, ce quicker tun to flee afară. if they sense danger. Ok, acum am să încerc să găsesc un urs, mai întâi urme de urs, că... stați o secundă, am să scot puțin motion blur-ul pentru că am înțeles că ăsta dă foarte, foarte mult lag. Haideți să scoatem ăsta. A, cui mai bine? Vreau să dau de un câmp deschis ca să vedem ce animale mai putem vâna. Adică să găsim niște animale mai întâi, nu? Holy shit, cred că dacă aș ști ce nori sunt deasupra cerului, eu filmez acum, este 12 jumătate noaptea. O, perfect, urme de urs. Be careful when hunting black bear. Not only are they unpredictable, but they also make very little sound and leave few tracks. You can sneak up on one without realizing it. Am să fac un Fortunately, they'll șmecherie. probably notice you before you them and will keep their distance. Să scot asta în caz că este aproape să trag așa.
Chile extendido. Okay. Să vedem aici. Să vedem cum îmi iese. Mi iese în trut. Ok, în trut, adică cred că înseamnă că merge sau nu știu. Să merg și eu așa mai pe lângă urme. Să-mi pun acum binoclul. Or să văd doar ceva nu e. Ok. Vedem pe aici, nu? Trut. Uite-l. Nu, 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 nu e scopul. Am luat și de-a doua oară. Repede. Cred că l-am luat și a doua oară. Ok, să vedem aici. Unde o fi urma de sânge. Ok. Warning call. Ai ajuns acolo? Ești nebun? Uite-l. Ori e altul, ori a ajuns acolo. Scot asta, să nu fie în apropiere. Ok, urma de sânge. Ne duce încolo. Nu cred că s-a dus tocmai până acolo, adică eu cred că este altul. Urma, ba da, eu cred că acolo s-a dus, pentru că pe acolo se duce urma asta de sânge, ia să vedem. Da, cred că pe acolo. Ia să vedem noi. Să văd cum, dacă este în trut sau dacă este în run. Dacă aleargă sau aici în run. Ok, ar trebui să ne grăbim și noi atunci. Să grăbim lucrurile. 50% minus 75% sunt, ia variat. Run, tot în run. Ok, și pe aici am auzit eu a doua oară ursul. Ce m-a speriat. Run. Dacă el este run și noi trebuie să alergăm, pentru că se duce prea departe și vă dați eu. Zero, linie 25, oh shit. Asta nu e bună. Ah, am prins ursul. Oh my god, asta e super tare. Asta e super, super tare. Prins ursul, ești nebun. 1025. Accept. Aș fi vrut să fac o poză să pun la thumbnail, doar că am apăsat din greșeală pe un buton și am distrus tot. Fuck it. Ok. Bă, ce am vrut să facem în acest episod chiar a mers. Am prins ursul,
Aș vrea să prindem și un coyot sau o vulpe, un elan, ceva, pentru că se vedem acolo. Sau haideți să mă întorc totuși în partea ailaltă, că pe aici erau mulți urși și poate mai găsim unul. Cine știe, cine știe. Deci să nu uit că urșii sunt în zona aceasta. Aici sunt urși, da? Aici sunt urși. Black bear, very low, male. 102, 165, 102, 165 de kg aveam. Health. Începe furtuna, băi băieți, la mine în București. Ia auziți. Trut. Am și noi după urmele astea. Acum e bine că putem alerga pentru că nu mai este... Nu se mai aude așa de tare zgomotul produs de... de caracterul meu pentru că... Plouă și nu mai aud astea așa tare. Asta este just now. Ok, deci un urs chiar este aici. Să merg puțin mai încet, chiar dacă nu mă aud ele. Că s-ar putea să nu-l văd și... Nu. Și asta nu e bine. Să scot asta. Am văzut ceva acolo? Nu se văd. Nu, n-am văzut. Ok. Poate, poate mai pot prinde încă un urs, ceea ce ar fi super să mai prindem încă unul, adică... Opa. Am văzut acolo ceva. Sigur am văzut acolo ceva. Sincer nu știu ce era, doar că am văzut. Just now. Ok, ursul este pe aici, pe undeva. Bă, dacă aș filma cu facecam, mi s-ar vedea fața albă de la fulgerele astea. Ok, este aici. Dacă aș vrea să dau de un câmp deschis, ca așa-l pot vedea mai ușor. Rabbit. Oba, nu, ăla era sunetul ursului. Nu știu de ce mi s-a părut că e Black Bear. Ok, să vedem. Așa, uitați niște oameni pe aici. Ah, n-am mai băgat de seama asta. Este trut. Ok, dacă e trut, asta e foarte ok. Și să mergem și noi mai ușor pentru că s-a oprit ploaia și acum o să mă audă mult mai repede. Mult mai bine, pardon. Trut. Asta. Dacă vă întrebați cum să pun asta și sunteți începător la jocul acesta, apăsați pe scroll, apăsați pe el și uitați, se pune. Trut.
Să nu vă speriați că dau ăștia cu bombe doar tună. Elk. Roosevelt elk, I see. N-am mai dat de animalul ăsta până acum. Roosevelt's a big fella, but its good sense of smell and hearing make it tricky to hop. Hunt. Ce-i acolo? Cred că i-a rupt mufa. Ok, cred că a fugit și ursul. Doar că ar trebui să vânăm cât mai multe animale. Știți ce, mai bine mă duc după urs pentru că e mult mai important din punctul meu de vedere. Da, mă duc după urs, e mult mai ok așa. Just now, ok. Mă duc după el și după vom vâna și alte animale. Oh, fuck, s-a oprit ploaia și am uitat. Trut, ok, sunt trut, nu alergăm. Mamă. Am și pus furtuna ca lume. Nu plouă, dar... nici mult nu mai are. Am văzut un căcat mare de urs. Foarte amuzat, Ștefan, de-adevăr, știu, mulțumesc. Băi, nene, băi. Mă enervează aburul ăsta care iese din pământ după ploaie, știți voi, dacă ați fost la munte, dar sigur ați fost. La ce mă refer? Cum iese aburul din pământ după... Hai bă, frate! Hai frate, îl găsim și noi? Ceva... Nimic, frate, nimic. Și atât de tare mă enervează când intrăm în păduri, pentru că nu-l vezi deloc așa. Și sunt și, e și puțin creepy, adică să vezi dita mai animalul. Mai ales că te poate ataca, adică e un joc destul de realist. Mamă, cred că este să văd de pe unde a mers, de unde a mers. Eram fucking aici, cred că am făcut 2 km. Tu-s rasa mătii de urs. Am foarte puține frame-uri aici, din păcate. Nu știu de ce. Bă, sincer, nici eu nu știu prea bine să joc acest joc, doar că... aș vrea neapărat să prind ăsta.
Adică nu știu acum dacă e bine ce fac eu să alerg așa, să mă opresc. Ia, hopa! Zei, cum pula mea, nu știu, fucking engleză. Bă, dar nu-mi doare, mă, picioarele, mă. Este un căcat fresh. Băi, băiatule, mamă, ce-a fulgerat trăița. Cred că s-a auzit în pula mea. Băi, unde e, mă? Unde e? Unde e? Cât să merg, cât merge, nu-l dor picioarele. Am văzut. Cața și gura ta. Repede. Trebuie să merg așa. Ah, l-am văzut, a fugit iar. Șate-i pe tine. Vai, stai, hai să-mi bat picioarele. Nu putem să ne împușcă acolo, că... La ce? Nu te împușcă, sperii ursul. Putem să omor o grămadă de animale dacă nu se transformez. Să... Plim... Hai, pula. Pe aici era, nu? Da, urmele, pe unde a fugit. Exact unde l-am văzut eu. Dă, Doamne, o ploaie, să nu mai mă audă ursul. Dar ați văzut că nu era un urs negru, era un urs așa mai... Era un urs așa mai... Maroniu, brown bear, gen, nu black bear. E, ia să merg eu doar ran, să văd eu ce se întâmplă. Merg așa. Ia să văd, aici fuge, da? Trut. Băfr. Ce în joc. Oho, a început cu grindina, mâncați aș. Dar ce-i dă? Mamă, mâncare de la-și prinde ca să-i trag una. Și după să mă iau după sânge, dar nu-l găsesc. L-am găsit toată, dar nu puteam să trag acolo, pentru că dădeam pe lângă el, după fugea, nu mai prindeam, nici că nu mai prindeam. Acum nu știu dacă mai am vreo șansă să-l prind sau ceva, să văd pe unde mai este, doar că...
tot am mai multe șanse, așa decât să fi tras pe lângă el, ar fi fugit. Iar am puține frame-uri aici. Oi, sâmbap. Ok, atunci am să fac altă șmecherie. Am să merg așa încet, să nu mă audă. Să vedem. Ok, acolo văd foarte, foarte multe urme. Ia stați să mă uit eu așa. Acolo este un lookout point. Just now, frate. Ok, just now, dar... Bă, frate, bă, cred că... Nebunesc. Unde? Futut iepurele mătii. Vedeți tunet acum. Ok. Să merg așa. Încerc să nu mă mai audă. Warning call, ai frate. Warning call. Am să mă urc acolo sus, poate îl văd de sus. Vedem. Ce se aude acum afară, doar că nu pot să închid geamul, că e foarte cald la mine. Cam aer doar pe hol, doar că ne-am s-au culcat părinții și l-au închis. L-am văzut. Nu, nu fugi. Moarți mă tine. Am tras în el. E mort, e mort, l-am văzut cum a căzut, haideți. Oh my god. În ce parte era? Încolo. Of, mulțumesc, mulțumesc, m-a ajutat chestia foarte mult. V-am zis că poate-l văd de sus. Doamne, cât m-a alergat pe mine ursul ăsta, în sfârșit l-am prins. Oh my god. L-am tras în gât. L-am luat, uite-l, bă. În sfârșit, bă, băiatule, bă. În sfârșit, în sfârșit, în sfârșit. Te-ai să fac o poză aici la thumbnail frumos. Am prins ursul. F10. Facem o șmecherie. Ne ducem aici la sistemul number one. Mergem aici la game. Și unde-i hood, îl dăm pe on. Așa. Bun. Și acum mergem iar aici. Game. L-am luat în ăsta, în plămân. Perfect. Ce mi-a dat aici? Bronz. Ai, frate, cât am alergat după el, mi-a dat bronz. 11.144.
XP. L-am luat dintr-o singură lovitură, i-am dat 100%. Bă, sunt foarte mulțumit de arma asta, sincer. Hai să vedem ce mai putem vâna pe aici. Plouă afară, de s-a făcut râu pe șosea să moară, bă. Da, bă. Plouă de râu. O să fi ce-or fi astea. White tail deer, hai să vână și o copioară. Încolo, nu? Dacă ursul iau dintr-o lovitură cu arma asta, Range Master 338, înseamnă că prioara trec. Opa, dați un elan. Op, n-a murit. A doua oară. Hai după el că e mort. Hai după el că sigur moare. N-am nimerit de două ori și cu arma asta foarte puternică. Sânge pe aici. Da, uite. 75%, hai, dă-te încolo. Tough animals, I tell ya. Be sure to bring the right caliber weapon to bring them down. Oh, and while they're eyesighting, so keep your scent and the wind in mind. I'm dat. Asta moare 100%. Șapte cinci sute la sută. Să vedem. Bă, sper că nu se aude foarte tare ploaia de afară, pentru că am geamul la maxim, pentru că mi-e foarte cald. Mai văd acolo niște animale, doar că nu o să mă... Frate! Dacă tot ăla e, eu mă las. Cât să tragi în el? Presupun că tot ăla e. Mai sunt și acolo doi. Dacă aș vrea să mergem după ăsta. L-am găsit. Ok, dacă l-am găsit pe ăsta, aș putea să trag și în ăla. Să mă duc repede după el, nu? O să mă duc și în partea cealaltă. Confin Trophy 822, l-am luat în creier. Două lovituri, una în spate la picior și una aici. Perfect. Și să vedem dacă mai este ceva acolo. După care vom închide episodul, pentru că cred că am filmat o oră, sincer să fiu.
Ama işte zona bogatan animal. Este o lopată aici? Bă, eu sper că v-a plăcut acest episod în care am vânat doi urși, am fugărit noi un urs și l-am prins cu greu, dar l-am vânat foarte ușor, adică dintr-un glonț a fost mort. Am vânat și un elan și nu știu dacă mai vânat ceva, sincer nu mai țin minte. Bă, eu sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem acolo peste 10 like-uri la acest episod și ne revedem data viitoare. Pa, pa!